Călătoria cu campervanul continuă, iar în episodul de astăzi vă prezint San Marino. Din drumul șerpuit se vede muntele Titano, parte a lanțului montan Apenin. Se spune că San Marino este cea mai veche republică în viață din lume. Turismul domină economia acestui microstat, care găzduiește mai mult de 3 milioane de vizitatori în fiecare an. Economia țării se bazează în principal pe finanțe, industrie, servicii, comerț cu amănuntul și turism. Este una dintre cele mai bogate țări din lume în ceea ce privește PIB-ul pe cap de locuitor, cu o cifră comparabilă cu cele mai dezvoltate regiuni europene. Țara ocupă locul 44 în Indexul Dezvoltării Umane. San Marino este primul stat existent care a abolit pedeapsa cu moartea. San Marino este cel de-al treilea cel mai mic stat independent din Europa, după Vatican, Monaco și, până la independența statului Nauru în 1968, a fost cea mai mică republică din lume. Se crede că regiunea a fost locuită încă din timpuri preistorice, deși dovezi arheologice ale existenței pe muntele Titano datează doar din Evul Mediu. Republica San Marino a primit numele după un tăietor de piatră dalmat, pe nume Marino, care a fugit aproape acum 1600 de ani de pe coasta dalmată în timpul unei invazii turcești și s-a adăpostit printre stâncile aspre ale Monte Titano, muntelui Titano, de unde se putea vedea Marea Adriatică.
În anul 1085 după Hristos, mănăstirea de pe muntele Titano l-a canonizat pe Marino și i-a schimbat numele în San Marino, care înseamnă Sfântul Marino. San Marino a fost fondată la 3 septembrie 301. A reușit să-și păstreze independența timp de peste 1700 de ani. Orașul capitală numit San Marino este un labirint de străzi înclinate, presărat cu cafenele și magazine mici. San Marino a fost construit pe un munte, ceea ce înseamnă că se află într-o poziție excelentă pentru a se apăra împotriva atacatorilor. Cu toate astea, fără acces la mare, nu au fost suficient de importanți pentru ca cineva să-i viziteze. Astfel, au avut o poziție defensivă bună și au reușit să rămână independenți. De asemenea, nu au dorit să se extindă și au rezistat oricăror oportunități de a obține mai mult teren. În schimb, au format alianțe cu vecinii lor, chiar dacă ocazional au trebuit să lupte pentru a-și păstra teritoriul. Gondold ezt izében. Este una din puținele țări care nu face parte din zona euro, dar au voie să-și bată moneda proprie și să aibă propriul design pe partea din spate. De pe turnurile de pază și din piațete, priveliștile asupra zonei înconjurătoare sunt magnifice.
Punctul cel mai înalt din San Marino este Muntele Titano, cu o înălțime de 739 de metri, iar de pe acest munte se poate vedea spre nord-vest către Apenini, iar spre est către coastă până la Rimini. Dacă este senin, cei care ajung în vârf pot vedea inclusiv coasta dalmată din Croația. În jurul capitalei Republicii San Marino se află mai multe sate mici așezate pe vârfuri și pinteni dominați de castele proprii. Majoritatea oferă vederi excelente asupra peisajului și a muntelui Titano, iar câteva au istorii interesante. Palazzo Pubblico sau Palatul Public, în stil neogotic cu turnul său pătrat, a fost proiectat de arhitectul Francesco Azzurri la sfârșitul anilor 1800 și este construit din piatră extrasă de pe muntele Titano. Fațada este decorată cu stemele Republicii și ale celor 4 municipalități, iar în interior o scară duce la sala Consiliului de la ultimul etaj. Piața de la Libertà este unul dintre cele mai populare locuri de vizitat în San Marino, deoarece pe parcursul zilei, gardienii di Rocca schimbă garda într-o ceremonie colorată.
좀 어야 되면
Сколько ты тут побрали? Rocca Guaiata sau Fortăreața Guaiata. 3 fortărețe încununează lunga creastă a muntelui Titano, cu orașul San Marino adunat la poalele muntelui. Prima și cea mai veche dintre fortărețe este Rocca Guaiata, construită în secolul al XI-lea. A servit o perioadă ca închisoare și a fost reconstruită de mai multe ori pentru diferite scopuri, până când a ajuns la forma pe care o vedem astăzi. Trei castele punctează creasta sa lungă, ajungând la cel mai înalt dintre ele, Rocca Cesta. Acestea sunt legate printr-un drum pavat, Passo delle Streghe sau Drumul Vrăjitoarelor. Partea inferioară a acestuia este mărginită de chioșcuri care vând gustări, băuturi și suveniruri, oferind astfel muntelui un aer de carnaval. Este nevoie de puțin efort pentru a ajunge aici, dar turnul merită o vizită pentru priveliștele panoramice asupra zonei înconjurătoare de pe peretele său înalt. Cele 3 turnuri sunt reprezentate atât pe drapelul San Marino, cât și pe stema sa și fac parte dintr-un sit al Patrimoniului Mondial UNESCO, care include orașul vechi. Bazilica di San Marino. Această bazilică neoclasică a fost construită la începutul secolului al XIX-lea pe fundațiile unei biserici din secolul al IV-lea, de asemenea dedicată lui San Marino, care fusese abandonată. Aici este locul unde campez în seara asta în San Marino. Este foarte aproape de centru vechi, undeva la maxim 1,5 km.
Mulțumesc pentru vizualizare, nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube și să activați notificările și vă aștept în continuare pentru noi călătorii cu campervanul.